găsit, a venit vremea! Schimbările climatice sunt deja o realitate perceptibilă și necesită măsuri urgente, deopotrivă pentru a le încetini pe cât posibil și pentru a le limita impactul asupra vieților noastre, pregătindu-ne pentru ele. În caz contrar, efectele lor vor afecta tot mai mult și mai dur echilibrul întregii noastre lumi, pe toate palierele ei, de la mediul natural, biodiversitate, resurse naturale, la agricultură, sănătate, economie globală. Stresul schimbărilor climatice acționează inclusiv asupra clădirilor, astfel încât modul în care construim și renovăm trebuie adaptat și el acestor provocări. Ce înseamnă construcții durabile și sustenabile, ce înseamnă orașe inteligente, ce înseamnă digitalizarea în construcții și care sunt beneficiile acestor tehnologii, cum construim și renovăm luând în calcul incertitudinea climatică și multe alte informații interesante, vom afla de la invitatul meu de astăzi, arhitectul Ștefan Constantinescu, președinte și cofondator al unei asociații pentru cercetarea, dezvoltarea și implementarea tehnologiilor în construcții. Bun venit la Euronews România, domnule Constantinescu. Bine v-am găsit. Pentru început, vă rog să ne explicați ce înseamnă digitalizare în construcții și tehnologia BIM. Building Information Modeling. BIM este un concept, considerăm noi, este o abordare colaborativă de a dezvolta și a gestiona informațiile unei construcții. Este un mod de a crea clădirile într-un mediu digital, virtual, deci niște modele tridimensionale ale clădirilor, pe care apoi le folosim în diverse moduri care să ne ajute să construim mai bine și mai sustenabil în final. Care sunt avantajele acestor tehnologii digitale pentru sustenabilitate? Că în direcția asta vrem să ne lămurim. Sigur, păi avantajele sunt faptul că în momentul în care ai o clădire virtuală, înainte să începi să o construiești, ai posibilitatea să ai simulări, să creezi simulări asupra acestui model tridimensional, care să te ajute în a lua decizii privind materialele, sistemele, echipamentele pe care tu le integrezi în acea clădire. Și sunt multiple avantaje. Comunicarea între toți profesioniștii implicați, toți inginerii implicați în acel proiect este mult mai ușoară, pentru că toată lumea se uită la același model tridimensional al clădirii. Și atunci, evident, așa cum o imagine face cât 1000 de cuvinte, un model tridimensional virtual al clădirii face cât o grămadă de planșe și de hârtii. Deci este în primul rând o economie de timp. Da, cu siguranță. Este totul mult mai exact și riscurile de a greși ceva sunt mai mici. Eu vă spun acum și mă corectați dacă greșesc, așa e important toți profanii să înțeleagă exact despre ce vorbim aici, pentru că într-adevăr sunt mulți termeni tehnici, e totul foarte tehnic și destul de greu de asimilat așa pentru cei care nu sunt familiarizați cu asta. Sigur. Deci reducerea costurilor, da? A timpului de execuție. De proiectare și de execuție, da. Și reducerea deșeurilor. Foarte important. Pentru că tu, având clădirea în 3D înainte să te apuci să o construiești, poți să prevezi aceste posibile probleme, necoordonanțe. Deci pierderi mai puține și mizerie mai multă în urmă. E ca atunci când croiești o haină sau când o faci fără să o croiești cum trebuie și arunci jumătate de material la gunoi. Nu? Exact. Și creșterea eficienței energetice, am înțeles. Că asta nu e deloc de neglijat. Cu siguranță. Deci, în momentul în care ai toate materialele integrate în această clădire virtuală, tu poți să simulezi cât de eficientă este, de exemplu, anvelopanta clădirii, coaja clădirii, dacă e nevoie să suplimentezi termoizolația, dacă straturile din termoizolație și din anvelopantă sunt dispuse corect. Deci toate aceste lucruri le poți simula și le poți vedea înainte să te apuci să construiești, ceea ce evident întotdeauna va fi mai ieftin să corectezi o greșeală în momentul în care ești încă pe planșetă sau într-un model tridimensional decât când ești deja la fața locului și costurile sunt mult mai mari. Această tehnologie are capacitatea de a calcula mult mai repede și mai exact și, de exemplu, cât spațiu verde necesită o clădire de o anumită dimensiune cu atâția oameni în ea sau... Evident, da. Poți atribui, poți crea formule, poți
spune că, ok, la suprafața asta construită avem nevoie de minim, nu știu, 30-35% spații verzi sau cât este reglementat prin regulamentul de urbanism local. Și poți vedea foarte repede dacă te încadrezi în aceste suprafețe încă din fazele incipiente ale proiectului, pentru că de fapt asta e puterea conceptului. Toată lumea are acces la o singură sursă de adevăr. Toată lumea are acces la modelul ăsta și toată lumea vede din timp ce se întâmplă acolo, care sunt suprafețele de spații verzi, care sunt sistemele folosite. Și copăcelul ăla care e pus acolo că va fi, chiar va fi. Chiar va fi. În urmă, spre deosebire de chiar va fi. Acum când plutește totul într-o... Da, n-am mai încăput copăcelul, am mai pus un pic de asfalt, am mai făcut un loc de parcare. Exact. Industria construcției, din păcate, e responsabilă cu 40% din deșeurile generate la nivel global și cu aproape 40% din energia consumată la nivel global. Deci industria construcțiilor este are un impact mult mai mare asupra mediului decât credem și ne dăm seama. Astfel încât orice economie, orice eficiență și de câteva procente ajută enorm la scară globală. La scară mare, puse cap la cap, contează. Exact. Dar noi, cumva, în industria asta, încă desenăm bidimensional, linii pe hârtie. Imaginați-vă, nu știu, uite, avem toate echipamentul, toată tehnologia din jurul nostru. Imaginați-vă că inginerii de la Apple, habar n-am, desenează așa pe o hârtie niște linii și uite, asta așa arată telefonul, ăsta e conturul. Și un inginer ia desenele alea și începe și pune, hai să pun niște camere aici. Adică totul trebuie construit virtual, tridimensional, digital. Avem tehnologia disponibilă și trebuie să ne îndepărtăm de aceste planuri și secțiuni și acest mod de a gândi bidimensional, pentru că avem tehnologia la dispoziție. E păcat să nu folosim. Da. În prezent există, că presupun că îți trebuie o oarecare școală ca să poți să lucrezi în construcții ar trebui să ai o școală, în general. Mă refeream strict la tehnologia. Evident, peste școala asta inițială, că ești arhitect inginer, trebuie să începi să te formezi. Sunt două paliere. Este palierul acesta al uneltelor BIM, software, practic, să înveți niște programe cu care să lucrezi. Al doilea palier este cel al procesului și al standardelor BIM, pentru că în momentul în care ai capacitatea să transmiți atât de multă informație, nu? Pentru că ești în 3D și mai ai și informații despre materiale și o grămadă de alte informații acolo, trebuie cumva să le structurezi și atunci ai nevoie de standarde. Deci ai odată componenta de a învăța și a folosi software-ul ăsta, care e foarte puternic, dar de a o face într-un mod structurat și bazându-te pe niște standarde și pe niște procese recunoscute internațional. Aceste două paliere merg mână în mână. În prezent avem în România programe, nu știu, educaționale pentru formarea specialiștilor în tehnologiile digitale, în construcții? Asociația noastră în 2022 a devenit Chapter Building Smart România. Chapter înseamnă reprezentanță. Building Smart International este cea mai recunoscută organizație internațională care promovează aceste standarde deschise. Deci nu neapărat software-ul, cât cum folosim standarde și interoperabilitatea între software. Bun, și prin Building Smart International noi am adus certificări profesionale recunoscute la nivel internațional. În momentul de față sunt peste 30.000 de profesioniști certificați de Building Smart International și România a devenit și ea a 27-a țară. Câți ați format? Peste 100 avem în momentul ăsta. Peste 100 și am început... De câți ar fi nevoie? Am început în februarie anul acesta. Deci destul de repede am recuperat. În momentul ăsta suntem cu aproape 10% din toți certificații la nivel global, România. Deci am prins din urmă și ne mișcăm foarte bine prin centre de certificare. Nu noi certificăm direct, noi acredităm centre de certificare astfel încât spread out să fie cât mai rapid. În România, ea ca țară, unde se situează în ce privește, că vorbeați de standardele internaționale? Unde nu suntem cu siguranță nu suntem printre primii, n-am apucat, dar nu suntem nici codași, din fericire. Eu cred că suntem într-un moment foarte oportun, pentru că noi avem în momentul ăsta șansa să sărim niște etape prin care alte țări mai avansate au trecut și au fost poate mai dureroase, să spunem, și atunci putem să învățăm foarte repede la ei și să avansăm. Există o foaie de parcurs lansată de Ministerul Dezvoltării, există niște ghiduri BIM și chiar recent au apărut primele cerințe de schimb de informații pentru proiecte de infrastructură, la care noi, echipa noastră din Building Smart România, am lucrat alături de cei de la CNIR.
Este foarte importantă această coordonare, nu? Când vorbim că de asta li se spune standarde. Când vorbim de standarde, această colaborare între, cred, toate administrațiile locale sau cele responsabile de construcții, da? Din țară și apoi între țări, nu? Ca Corect. dacă tot vrem să ne aliniem la un anumit mod de a construi. Da, corect. Este important să existe o uniformizare și o înțelegere a acestor standarde deschise. În momentul de față, prin chapterul nostru, facem parte și dintr-un forum al chapterelor europene, prin care am lansat un manifest care ajunge în lunile următoare la Consiliul European, astfel încât sperăm noi, Uniunea Europeană, prin Consiliul European, să lanseze aceste standarde în toate țările. Și noi, România, prin chapterul Building Smart România, facem parte din acest... practic, nu? Asta ar fi nevoie? Inițial, la nivel de recomandare, standardele în general vin ca recomandări, dar fiecare țară ulterior poate să-și impună sau nu, prin legislație, să spună, ok, standardul ăsta devine normă, devine normativ și atunci devine și obligatoriu. Ideea este ca aceste standarde să fie cumva gândite ca minimum frameworks, așa se numesc, astfel încât toată lumea să plece de la aceeași bază, dar după aia să existe flexibilitate pentru fiecare țară, pentru că fiecare țară are cultura, cutumele, legislația proprie. Săptămâna ce vine, joi și vineri mai exact, 31 octombrie, 1 noiembrie, da, are loc la București a 6-a ediție BIMCON, cea mai importantă conferință dedicată implementării și dezvoltării tehnologiilor digitale în construcții. Evenimentul se adresează tuturor celor implicați în sectorul construcțiilor, arhitecți, ingineri, constructori, dezvoltatori de software, contractori. Ce impact, privind în urmă așa, credeți că au avut precedentele 5 ediții BIMCON asupra industriei construcțiilor din România și ce noutăți va aduce ediția din acest an? Cred că s-a format o comunitate foarte, foarte interesantă de entuziaști, le spunem noi, pentru că la început există acești entuziaști, acești early adopters ai tehnologiei și ei sunt cei care vin și își povestesc poveștile de succes, proiecte pilot interesante. Ideea BIMCON a fost încă de la început să inspire. Chiar dacă poate chestia asta nu are o tracțiune foarte mare la noi în țară, dar ideea a fost să prezentăm niște proiecte de succes. Avem o gală de premii, decernăm premii pentru cele mai bune proiecte de anul acesta, o facem de 3 ani încoace. Și mai mult decât atât, cred că impactul a fost faptul că am popularizat de la an la an și mai mult acest concept. De exemplu, am făcut un sondaj prin august și 80% din respondenți au spus că au utilizat un software BIM Authoring, se numesc ele, cel puțin o dată. Ceea ce pe noi ne încântă și ne dă de înțeles că valul adopției este ascendent și s-ar putea chiar progresiv, foarte, foarte rapid să devină această adopție foarte accelerată. Și ca noutăți îl avem, de exemplu, pe Greg Schloessener. În primul rând avem 30 de speakeri, din care 14 sunt speakeri internaționali, experți recunoscuți. Unul din ei îl aducem de la New York, pentru prima oară vine în estul Europei chiar, și este unul din directorii tehnici de la Building Smart International, cel care lucrează la noul standard IFC, standard de interoperabilitate, Industry Foundation Class. Sunt multe acronime, știu, pare rău că e foarte tehnic, dar ideea e că asta e noua generație de standard și el lucrează la ea și va fi standardul care va fi folosit la nivel global și vine în premieră în România să ne povestească despre el. Și, desigur, avem mulți alți invitați de seamă din Norvegia, din Anglia, din UK, din Spania, din, nu știu, Olanda, avem un workshop, deci cei care vin la deja experimentate, mult mai experimentate, de la care asta e și ideea să învățăm și noi. Cât de mari sunt costurile acestor tehnologii? Sunt ele accesibile, de exemplu, și pentru micii dezvoltatori de proiecte imobiliare? Să zicem că momentan nu sunt atât de accesibile. Să zicem că sunt relativ ridicate costurile, însă return of investment-ul pe care l-ai în execuție, că de fapt costurile acolo sunt. Amortizarea, dar în execuție, da, este mult mai
acoperă lejer partea de costuri suplimentare din proiectare. Că, de fapt, din proiectare se pleacă. Există surse de finanțare disponibile pentru Există. companiile din Au fost România? câteva programe de finanțare și este, în general, încurajat de stat. Există ceea ce se numesc proiecte pilot lansate prin acea foaie de parcurs. Deci, cumva, fonduri există. De exemplu, chiar prin CNIR, recent a lansat licitație pentru un drum expres București-Giurgiu. Bugetul alocat pentru implementarea BIM a fost de 50% în plus față de proiectul standard. Tocmai pentru a încuraja piața să-și educe oamenii, să învețe să lucreze așa, să fie deschiși, să colaboreze, să dea un semnal că ăsta e momentul și că trebuie... Să învețe și să afle, de fapt, cât de benefice sunt și cât de mult le ușurează și lor munca, îmbunătățește și rezultatele. Colegii de la CNIR erau foarte încântați că vor lucra în 3D și vor putea să selecteze diferite elemente, să vadă, uite câți metri cub de asfalt avem aici, uite câți metri cub de beton. Asta e o chestie fantastică pentru cei implicați. În condiții ideale, cam câți ani credeți că ar fi nevoie ca Bucureștiul, de exemplu, să se transforme într-un oraș inteligent, cu clădiri sustenabile? Și eu să vă rog să definiți și condițiile ideale. Eu sunt veșnic optimist. Eu aș zice că 5 ani. În condiții ideale? Cum ar trebui să arate să se prevoie? Condiții ideale. De exemplu, dacă tot ce înseamnă urbanism, regulament de urbanism PUG ar fi într-un sistem digital. Echivalentul BIM în urbanism este GIS. Geographic Information System. Dacă toată lumea lucra în GIS, eu cred și dacă toți actorii implicați în această poveste ar trage în această direcție, că de fapt asta este problema. Da. Lucru pe care presupun că nu sunt chiar toți dornici să-l facă, pentru că cu cât mai multă confuzie și ceață, adică ea priește unor anumite zone. În momentul în care lucrezi... de tehnologie nu mai permite astfel. Ea cumva impune transparența. Deocamdată discuțiile se poartă conflictual, spații verzi versus dezvoltare imobiliară. Da. E posibil să împăcăm aceste două aspecte într-o metropolă ca Bucureștiul? Eu sunt sigur că un dezvoltator de bună credință ar aprecia să primească cerințele, condițiile de a construi pe un teren într-un mod, așa cum am zis, transparent, digital, cu toată informația în 3D și cu toate reglementările terenului respectiv într-un format GIS, pentru că i-ar ușura foarte mult viața în a dezvolta, a crea analiza acelui proiect, a crea tema de proiect. Eu sunt sigur că dacă am avea la dispoziție această platformă, toată lumea ar prefera să lucreze în ea, să nu mai dureze luni de zile să se emită avize, să se emită autorizații. Avem o tipă, Cristina Prodanova, care a lucrat la platforma de autorizații de construire digitale din Dubai și vine la BIMCON. Și ne-a spus că în momentul de față se încearcă accelerarea la 2 zile pentru emiterea unei autorizații de construire pentru turnuri de 50 de etaje în Dubai. Prin această platformă. La noi, bine, sună utopic asta cu 2 zile. În 2 și zile, pentru casă, autorizație de construire pentru un turn de etajele. birouri. Deci e... Și asta pentru că toată lumea... Sună SF pentru noi, da. Dar există și... Deci se poate. Se poate, tehnologia e aici. Noile reglementări și tehnologii în construcții iau în calcul și schimbările climatice, capacitatea construcțiilor de a rezista la fenomenele meteo extreme din ce în ce mai intense și mai frecvente, temperaturi extreme, furtuni violente, inundații, știu eu, grindine de mari dimensiuni. Normativele, în general, au tendința de a deveni din ce în ce mai drastice. De exemplu, inclusiv normativul de rezistență la seism, recent a fost înăsprit. Deci aceste normative sunt organice, ele capătă actualizări pe măsură ce clima se schimbă. Și automat există și la noi în țară MC001 din 2022, metodologia de calcul pentru eficiența energetică a clădirilor, care impune niște măsuri mult mai drastice, în care trebuie să spui niște probleme pe care până acum nu trebuia să le pui, legate de energie din surse regenerabile, de echipamente, sisteme performante moderne pe care trebuie să le integrezi în clădire ca să obții o autorizație de construire. Deci da,
lucrurile se schimbă mai bine. Haideți să dăm câteva exemple de soluții structurale adoptate deja în unele țări pentru atenuarea stresului termic în orașe, clădiri, din astea elementare, așa, cam ce se face? Sistemele de umbrire, de exemplu, sunt cele mai sănătoase. Ele se încadrează în categoria de sisteme de sustenabilitate pasivă. Adică, odată ce le-ai pus pe clădire, nu îți mai bați capul cu ele sau îți bați foarte puțin. Adică rulouri, storuri, brizolee, tot ce înseamnă umbrire pe exteriorul clădirii, pentru a reduce radiația solară să nu mai pătrundă prin ferestre, astea ajută din prima enorm. După aia, evident, termoizolația dimensionată, calculată, analizată cum trebuie per fiecare clădire. Nu știu, terase acoperișurile verzi. Evident, spațiile verzi trebuie să primeze și să aibă un procent substanțial, tot ce înseamnă vegetal. După aia, sistemele active. Și despre, mi s-a părut fascinant, orientarea corespunzătoare a străzilor, care să facă circulația aerului într-un fel încât să recorească străzile, efectiv, sau folosirea culorilor deschise, chiar și când pentru asfaltul. Analiza asta de cum pui clădirile, cum le orientezi față de vânturi, față de soare, ca să poți să o faci, ai nevoie de acele modele 3D de care vorbeam mai devreme. Deci de acolo pleacă. Ai tot un 3D, poți să faci toate analizele astea, simulezi. Și să ai o viziune foarte clară pe o suprafață mare și de spațiu și de timp. Exact. Mulțumim, domnule Ștefan Constantinescu, pentru toate informațiile. Sper din suflet, e adevărat că eu le-am mai și documentat între timp și acum le privesc, le înțeleg altfel, pentru că vă mărturisesc că am intrat în această temă complet profană, cum spuneam la început, dar domnul Constantinescu m-a lămurit foarte tare între timp și în discuțiile noastre dinainte de emisiune. Sper din suflet să fi înțeles și dumneavoastră cât sunt de importante aceste tehnologii și că ăsta este viitorul. Mulțumim tuturor celor care ne-ați fost alături. Nu uitați, episodul de astăzi îl puteți revedea mâine, duminică, de la aceeași oră, 11:30.